după ce le punem vă vom arăta calitatea lor. Practic am luat protecții, am luat farul chiar ăla pe LED. Angel Eyes, ce Angel Eyes, mei copil, nu mai... Nu, da, dacă vedeți flash-urile astea în spate, dați-vă, că 100% se întâmplă ceva, dacă vă dau. Și să-i scoatem pietrele pacientului de la rinichi. Salut prieteni, în sfârșit terminăm KTM-ul și ne apucăm și de Husabergazi. Și ca să facem acest episod mai interesant, am vrut să vă prezentăm de fapt care este calitatea AliExpress, pentru că toată lumea jadează și comandă de pe AliExpress accesoriile pentru motocicletă, bineînțeles nu părțile importante, doar de aspect. Și noi ne-am comandat pentru că v-am zis clar că o să mai iau anumite accesorii pentru motocicleta mea și ca să o facem și ca lui Andrei, am comandat de pe AliExpress diferite chestii. Și după ce le punem vă vom arăta calitatea lor. Practic am luat protecții, am luat farul chiar ăla pe LED, pentru că dacă îl cumperi original e mult mai scump decât pe AliExpress. Am luat diferite accesorii la el, pe albastru, la mine pe portocaliu, pe care puteți să le vedeți pe toate pe episodul cu transformarea de supermoto. Și o să ne apucăm să terminăm motocicleta mea, după care începem și facem build-up-ul la motocicleta lui Andrei. Dar înainte de toate astea vrem doar să vă spunem că avem bătrânica noastră, bătrânica familiei, care este de vânzare, un XT660, luat de la 18 ani de Andrei, a fost condus de o bătrânică până la piață și înapoi, adică chiar și acum vorbesc serios, că nu face nimic, asta e o capră mare. Și este de vânzare la un preț foarte bun, așa că dacă vă interesează puteți să ne scrieți, că se vinde efectiv din lipsă de timp pentru ea. Gândiți-vă, și-a luat Husabergul și ce sens mai are să te mai dai cu XT-ul după ce guști adevăratul gust al supermoto-ului. Și na, acum vom continua cu build-up-ul pentru motoreta mea, să o terminăm în sfârșit, că de azi ieșim cu ea pe stradă, gata. S-a terminat cu MT-ul și mergem cu KTM-ul de acum și după cu Husabergul. Ca să vă explic ce avem de făcut la ea, mai avem de pus farul, stopul, protecțiile pe basculă, să fac schimbul de ulei și e cam ready to go. Bine, și să pun lanțul, bineînțeles. Și o să vă las câteva cadre acum de pe timpul în care terminăm motocicleta mea, după care ne apucăm de Husaberg. Acum este momentul să punem farul. Am mai pus ce am mai avut de pus pe motoreță ca și protecții. Și să vedem farul ăsta nou, cum e. LED-ul ăsta ne-a rupt. Să-l punem să... Angel Eyes, ce Angel Eyes, mei copil, nu mai... Nu, da, dacă vedeți flash-urile astea în spate, dați-vă, că 100% se întâmplă ceva. Da. Acum am terminat de pus ce mai aveam de pus ca și protecții, cum am pus aici pe cadru, pe basculă, ce am mai cumpărat. Am pus farul, deci v-am zis, dacă vă dau flash cu ăsta, dați-vă că e pericol. Și am scurs uleiul, am schimbat filtrul, punem uleiul nou și dăm o pornire să vedem cum se aude bestia asta, nebunia asta, care va merge numai într-o roată, dar legal, de data asta, nu pe stradă. Revenim cu pornitul motocicletei și ne apucăm de Husaberg. Acum că am terminat de pus uleiul în ea, să-i dăm o pornire, să vedem dacă pornește. Bestia! All good! Merge și kill
Și e gata, acum ne apucăm în prim plan de Gusaberg. A venit și momentul să ne apucăm de cealaltă motocicletă și o să vă lăsăm aici cadre cum o desfacem. Bineînțeles și asta trebuie spălată pentru că uitați ce mai găsim pe aici, resturi în mol. O vom desface pe toată, o curățăm bine și o reasamblăm pentru Supermoto. Tot cu accesoriile de pe Ali. Momentan să știți că toate accesoriile s-au potrivit, după cum vedeți la mine sunt și capacele puse, și manșoane, și astea scărițe, tot ce vedeți AliExpress și chiar se potrivesc pe model, sunt buni din punctul ăsta de vedere și mi se pare că și ca și calitate nu e diferență de original, e probabil același aliaj din care sunt făcute. Deci aș recomanda să luați cumva de pe AliExpress că sunt mult mai ieftine decât original și dacă se potrivesc nu fac mare diferență dacă ar fi dintr-un aliaj mai bun alea sau astea, pentru că bineînțeles sunt doar niște capace, niște chestii de genul. De exemplu scărițele să zicem că sunt importante, mie mi se par foarte solide și vedeți ce pin de ăștia au, cred că o să-mi rup picioarele în ele, sincer să fiu. Adică par destul de calitative, acum să vedem în timp cum se păstrează. Și urmează, v-am zis, să punem și pe astea toate de pe Ali și o să filmăm și motocicleta asta setată de Supermoto și vedem cum sunt produsele, dacă și la asta se potrivesc și la sfârșit o să vă zic și un preț, cât mi-a costat să luăm toate accesoriile pentru motocicletă și să-mi spuneți voi după dacă vi se pare scump sau nu. Mai avem de desfăcut aici puțin câteva protecții ca să putem să o curățăm pasta bine și o vom scoate afară la curățat și acum dragul meu Andrei să vedem dacă ți-a plăcut și enduro. Ia și spală că ți-a plăcut enduro. Și revenim cu ea de la spălat pentru că vedeți în ce stare precară este și... E piatră, bă. E piatră? E piatră. Hai, revenim de la spălat. Pentru că ne-am lovit de o problemă gravă din punctul meu de vedere. Avem un nou prieten printre noi. Vino încoa. Ăsta este pietroiul care a rămas efectiv blocat aici și nu prea avem cum să-l scoatem, așa că vă voi arăta o metodă bărbătească de a scoate pietroiul. Here I come. Bă, băiatule, ce are mă ăsta aici? Să mai sparg din el. Ia vezi. Mai e, nu? Mamă, dar... Ce vorbești, mă? Ăsta e... Ăsta naște, fată! Fată motoreta, bă! Dă-i. Împinge! Operația a luat sfârșit. Am reușit să-i scoatem pietrele pacientului de la rinichi. Ia uitați ce pietre avea. De 7-8 metri. Ia vedeți, de acolo a ieșit. Deci e senzațional ce a putut să rămână. Asta pentru că n-ai curățat-o la timp, Andrei. Că dacă o curățai la timp și nu o lăsai o lună de zile... Așa e, da. Ai ceva să ne spui? Îmi pare rău. Ok. Nu o să mai fac. Este momentul să facă walk of shame. Haide. L-a spălat, ia uitați ce a lăsat baleg în urmă. A fătat. Mi-a lăsat scula asta pe mine, ia uitați. Mamă. Eu n-aveam de-astea când eram mic, meu, frate. Ia. Că ți-a plăcut la enduro, ia să vedem. A venit și momentul.
Aia, cauciucurile erau problema. Mi-aș pula să fac. Tropinel? Bun, și acum, ca să continuăm acest test al produselor practic de pe Ali, în sfârșit am terminat KTM-ul de făcut, am ieșit cu el. Tot ce am filmat acum vreo 3 zile. Ideea e că am vrut să fac acest test drive practic pe stradă, să vă arăt despre calitatea produselor și practic funcționalitatea lor. Am zis să nu îl fac chiar în seara aia pentru că nu se vedea exact tot și vreau să vă prezint tot și cu preț și cu amănunt ce am schimbat și ce am pus de pe Ali. Mergem, o spălăm și revenim de la spălat cu prețurile și cu produsele și un mic review după, nu știu, 4-5 zile de când le-am montat, ca să vedem cum s-au descurcat în astea 4-5 zile. Bineînțeles, probabil o să mai menționez în timp diferite aspecte legate de produse, să vedem calitatea lor, dar momentan facem așa, după o săptămână test și revenim de la spălat. Am spălat bestia și acum vreau să vă arăt puțin și să-mi lăsați voi într-un comentariu cum vi se pare că a ieșit. Și după ce terminăm în totalitate și motocicleta lui Andrei, o să o postez și pe aceea, că o să mergem și cu ea la spălat la un moment dat, probabil weekendul ăsta când vom ieși. Motocicleta a fost refăcută după cum ați putut vedea, sau dacă vreți să vedeți, să vă uitați la vlogul de Rebuild Up. Este refăcut cu carene complete full Acerbis. Sunt luate de la ei pentru că am văzut că toată lumea le folosește, am văzut că la lume pică bine și m-a interesat să pice bine pe model și sunt luate pe model. În rest, absolut tot în afară de carene sunt luate de pe AliExpress. Și acum să vă prezint practic prețurile, că asta este finalul la care vrem să ajungem. Deci, cum se vede, avem prima dată protecția pe spate de Tobo, 28 de lei. Avem protecțiile de basculă pe o parte și pe alta, sunt set de două practic pentru basculă, 60 de lei. Stopul pe frână din spate, 44 de lei. Am luat și acel agățător pentru cric, dar nu l-am montat, care a fost 12 lei. Am luat și pentru cric partea asta de stă pe ea și aparent nu se potrivește, deci l-am luat degeaba, dar a fost 13 lei. Farul, după cum vedeți, 180 de lei. Cel pe LED de 2021 Plus, care se potrivește pe toate modelele, deci vă recomand cu mare încredere. Avem această pedală de frână care este 22 de lei. Protecția pentru evacuare 22 de lei, care este montată greșit. Ea normal trebuie să vină mai sus, de asta s-a și ars aici, pentru că am pus-o eu mai jos și este vina mea, nu calitatea lor. Protecțiile de cadru și pe o parte și pe alta 74 de lei. Eu mi-am luat și două protecții pentru schimbător pentru Didaș, să nu-i stric, pe care nu l-am montat momentan
și au fost 5 lei. Evacuarea de la rezervor de aer 7 lei. Am luat un set de 320 de lei, după cum vedeți, în care au fost incluse scărițele cu schimbătorul și aici putem vedea că scărițele cu schimbător au fost 204 lei și 116 lei au fost toate capacele astea, cele de la roată, din spate, am și cele din față, am mai multe chestii, dar nu pot să le pun pentru că roțile sunt adaptate, nu sunt cele stock, ele sunt făcute pentru roțile stock. Am protecția de trier spate pentru discul de pe spate pe care o am, dar nu am montat-o și a fost 46 de lei, o voi monta și pe aceasta. Avem manșoanele cu handguardurile care au fost 55 de lei, dar nu le-am pus handguardurile pentru că îmi place mai mult cum arată așa. Practic am câteva pe care nu le-am pus și am dat bănuții degeaba pe ele, dar bine, nu-s degeaba, adică pot să le pun dacă vreau. Dar să-mi spuneți voi dacă totalul de 119 lei vi se pare mult pentru toate accesoriile motoretei. Din punctul meu de vedere nu este mult, pentru că dacă le-aș fi luat originale ar fi fost extraordinar de scumpe. Având în vedere că nu am luat manetele, nu le-am cumpărat pentru că în trecut am mai avut manete de pe Ali și sincer să fiu nu m-au impresionat ca și calitate, am preferat să le păstrez pe astea KTM originale. Dar în rest tot ce am pus pe motocicletă este a doua motocicletă la care folosesc aceste componente de pe Ali și chiar mi s-au părut calitative prima dată pe Husaberg și o să vă las o poză cu el să-l vedeți refăcut când aveam 16 ani și acum pe asta chiar mi se pare că s-au potrivit toate, mi se pare că sunt destul de calitative la atingere, se simt bine ca material, adică să zicem scărițele, schimbătorul și tot chiar sunt super ok, arată bine din punctul meu de vedere, așa că sincer să fiu vă recomand să vă luați de pe AliExpress accesoriile astea care nu sunt importante de luat original, care nu au legătură cu funcționalitatea motocicletei și să-mi lăsați în comentariu dacă vi se pare scump 919 lei pentru toate cele și revenim în episodul următor cu tură cu Supermoto direct pe oraș.